Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Și uite că a venit și noiembrie și suntem la lectura generală pentru această lună noiembrie, ultima lună de toamnă, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură totuși generală, luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură poate au o legătură cu Zodia Balanță. Și în timp ce eu voi pune aceste minunate cărți din Oracolul Frunzelor de Ceai, am zis, așa cum eu zic că v-am obișnuit, pentru cei care mă urmăriți de ceva vreme, să vă povestesc un pic despre aspectele astrale, aspectele astrologice ale acestei luni noiembrie și cum vă pot afecta pe voi din punct de vedere astrologic. Și avem o lună plină în Taur, pe 5 noiembrie. O lună plină în Taur care va genera așa o atenție mult mai mărită pe resurse, pe bani, dar și pe legăturile voastre cu ceilalți. De asemenea, avem și o lună nouă în Scorpion, de data aceasta pe 20 noiembrie, care vine cu acea invitație de a închide anumite cicluri, anumite capitole din viața voastră și în felul ăsta să curățați tot ce este nefolositor din viața voastră. Cred că cel mai important aspect este un Jupiter retrograd în Rac, va începe undeva pe 11 noiembrie până pe 11 martie 2026, care într-un fel sau altul ne va obliga un pic să revizuim. Ce? Păi proiecte vechi la care poate n-am mai lucrat sau pe care le-am lăsat de izbeliște. Sau să ne ajustăm un pic, să ne perfecționăm un pic acele proiecte, acele planuri actuale care le avem în plan în acest moment, cum de asemenea ne îndeamnă să avem un pic mai multă grijă pe sănătate. Nu ignorați semnele pe care vi le dă organismul și bine ar fi în această perioadă totuși să fiți mult mai echilibrați în funcție de ce mâncați, evitați excesele pe toate planurile și tot ceea ce poate afecta sănătatea. De asemenea, e posibil ca unele situații, nu știu, să vă dați seama că anumite lucruri nu merg în ritm, nu sunt aliniate, ca să zic așa, cu principiile voastre de viață. Și atunci lucrul ăsta îl vei pune foarte mult în balanță, îl vei cântări tare mult, să vezi exact, de fapt, ce merge cu tine înainte și ce ar cam trebui să rămână în urmă. De asemenea, pot apărea întârzieri, obstacole, provocări pe diferite planuri ale vieții și mai ales când vorbim de reușite care aparent erau sigure și brusc apare ceva, un mic obstacol, o mică întârziere, nu se rezolva, se rezolvă mâine sau poimâine, ceva de genul ăsta. De asemenea, veți fi mult mai atenți la legăturile voastre cu familia. La legăturile voastre cu familia și cu nevoile voastre, cu necesitățile voastre și ce aveți voi nevoie. Eu aș spune că undeva către sfârșitul lui noiembrie, după data de 29 noiembrie, da, când avem acest Mercur retrograd în Săgetător, aș spune că încet lucrurile parcă încep să se vadă un pic mai clar. Dar acest Mercur retrograd în Săgetător vine cu acest efect. Mare grijă la comunicare. Comunicarea, nu vă lăsați antrenați în discuții fără rost, în discuții, mai ales cei care vă știți că aveți ascendente în zodii de foc, Berbec, Leu sau Săgetător, care sunt cele mai afectate din punctul ăsta de vedere, pentru că sunt cele mai impulsive. Și încercați să evitați certurile, încercați să evitați pe cât posibil discuțiile astea în contradictoriu și deciziile, mai ales deciziile luate la nervi,
luate fără să le gândiți. Ce am mai avea? Mai avem și o poziție a lui Uranus undeva pe 21 noiembrie, care va intensifica, dragii mei, și asta și la nivel global, va intensifica energiile și e posibil să apară schimbări structurale importante la nivel global, nu numai la nivel personal. Așa că apare nevoia de a ieși din zona de confort, apare nevoia de a ieși din această rutină, apare nevoia de nou, de inovație și de creativitate, de a face ceva nou. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, din balanță, voi, toate aceste aspecte vine cu, mai ales luna asta plină din Taur, de pe 5 noiembrie, vine cu foarte multă gândire. O gândire profundă vis-a-vis de resursele voastre, de banii voștri. De asemenea, retrogradarea lui Mercur în Săgetător vă afectează cumva forma de comunicare mai ales cu cercul familiar, cu cercul vostru, cu căminul vostru, cu relația voastră, cu membrii familiei voastre. Așa că în această perioadă, din punct de vedere cel puțin astrologic, vei începe cel puțin să cauți noi semnificații, să îți dai seama exact ce ai învățat sau ce ai de învățat. Da? Pentru că posibil să apară situații din trecutul vostru care nu și-au găsit rezolvarea și care va trebui să și-o găsească la un moment dat, sau pur și simplu, cum să zic eu, să învățați din propriile voastre greșeli. Să fiți puși în situația în care eu am învățat din ce mi s-a întâmplat, în așa fel încât să nu le mai repetați. Da? Noi mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Și avem prima săptămână din noiembrie un răsărit de soare. Se pare că ori o idee nouă, creativă te va ajuta, ori vei avea o nouă aventură, ori un nou început proaspăt. Ceva benefic pentru tine. Cea de-a doua săptămână avem Camila, care îmi spune că nu trebuie să te lași, nu trebuie să te debusolezi așa și să te dezamăgești, pentru că perseverența te va ajuta să treci peste anumite probleme, adică să nu renunți. Ei, și uite că în a treia săptămână avem și un inel rupt, se pare că anumite legături se vor rupe. Acum, depinde, de la caz la caz. Putem vorbi de o relație să se rupă, sau o relație sentimentală, mă refer, sau pur și simplu o relație socială. Da, cineva, sau poate chiar de afaceri. Adică fiecare o ia pe drumul său. Avem de asemenea și un os al dorinței rupt. Este un os care în mod normal se folosește în tradiția asiatică și se pune o dorință. Se spune că dacă se rupe înseamnă că e vorba de os de pui. Da? Și dacă se rupe înseamnă că acea dorință nu se va împlini. Uite că se întâmplă la voi, chiar dacă nu suntem din tradiția asta chineză, ceva care din păcate nu se va împlini. Dar să știți că și atunci când ceva care noi ne dorim nu se duce la îndeplinire, pe mine viața m-a învățat că dacă nu mi se întâmplă, asta nu înseamnă că nu o să se întâmple în viitor. Mare atenție! Nu se întâmplă acum. Pentru că de multe ori ne zbatem și insistăm și eu vreau să-mi iasă și vreau să-mi iasă și dacă nu ți iese, așteaptă, oprește-te, nu mai consuma energie. Pentru că ori acel lucru dintr-un anumit motiv nu ți iese, ori pur și simplu nu îți iese atunci, îți va ieși mai târziu. Haideți să vedem și care este energia voastră în luna lui noiembrie, cu ce energie de fapt intrați voi în luna lui noiembrie. Care este energia, dragilor mei, din balanță în luna lui noiembrie? O energie destul de bună, aș spune. Dragii mei dragi, sunteți destul de
pasivi, aș spune, și destul de carismatici. Energia voastră este una foarte bine împământenită, cu picioarele așa pe pământ și se pare că sunteți hotărâți să să obțineți un succes, să aveți o reușită în ceva anume. Siguranța materială, într-adevăr, este una importantă pentru voi, cel puțin la începutul acestei luni. De asemenea, se pare că și un mic noroc are de văzut, că aici mi-apare atingerea lui Midas. Deci e vorba și de un dram de noroc pe care voi îl aveți, poate pe partea asta financiară, cum de asemenea ne poate vorbi de niște lucruri care iau o întorsătură, sau cel puțin energia voastră este aceasta, ca niște lucruri să iau o întorsătură mult mai bună pentru voi. Se pare că ori aveți suportul soțului, soției, perechii voastre, sau suportul vreunui membru din familie, vreunui părinte în mare parte. De asemenea, sunteți într-o fază de persoană bună, persoană pe care probabil că mulți și-ar dori o să o aibă în preajmă. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din balanță în această lună noiembrie? Să vedem. Situația actuală. Situația actuală este una mai mult sau mai puțin egală cu energia voastră. De ce? Pentru că avem împărăteasa, nu știu dacă aveți zodii de pământ, zodia Taur în mod special în harta voastră astrală, mai ales pe ascendent, dar situația voastră este legată de acea atitudine un pic mai feminină în care vreți să vă păstrați integritatea, vreți să faceți lucruri bune, aveți, probabil că și ați avut o oportunitate de care ați profitat din plin pe parte materială sau chiar și profesională, sau poate sunteți într-o perioadă în care simțiți nevoia să vă îngrijiți voi pe voi un pic mai mult. Mergem mai departe și haideți să punem și restul de cărți, să vedem ce ne spun. Dragii mei dragi, ce nu prea este favorabil pentru voi, și aici trebuie să fiți un pic de atenți, poate o energie care are legătură cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion, care poate să, nu știu, să vă ducă cu zăhărelul, să vă promită marea cu sarea. Nu este tocmai favorabil pentru voi în această lună noiembrie. Desigur, dacă voi, de exemplu, aveți poate o lună, un Venus, un ascendent într-o zodie de apă, ce poate să joace un pic în defavoarea voastră, să luați decizii intuitiv. Nu este tocmai de dorit în această lună, da? Deciziile să ia în urma unei verificări, în urma unor informații, în așa fel încât să ai toți factorii pe masă, să știi exact ce decizii trebuie să iei. Ce poate juca un rol favorabil pentru voi în această lună? Faptul că încheierea unor lucruri, încheierea unor, nu știu, etape din viața voastră vă pot ajuta, vor fi favorabile pentru voi, că ceva se încheie, ceva a ajuns la sfârșitul său, poate natural, firesc, sau poate pur și simplu poate o călătorie în străinătate să fie în favoarea voastră, sau poate o vânzare de, nu știu, de proprietate să fie în favoarea voastră. Contactul ăsta cu străinătatea, într-adevăr, e posibil să joace un rol foarte pozitiv pentru voi în această lună noiembrie. Ei, mai departe, ce puteți voi controla? Dragilor, voi puteți controla în ce să vă implicați și în ce nu. Ce este important pentru voi și ce nu. Acest doi de monede îmi confirmă acest lucru. Voi puteți controla cum țineți lucrurile în echilibru. Și asta e valabil pe toate aspectele vieții. Puteți controla și să puneți un pic în balanță și să vedeți, dom'le, dar ce e mai important pentru mine? Da? Puteți controla ideea de a face mai multe lucruri deodată și să vă canalizați strict pe ceea ce este important pentru voi.
Cum de asemenea aș mai spune că ar fi bine să vă axați pe un anumit job sau maxim 2, dar nu pe mai multe, să nu vă înșirați activitatea pe mai multe joburi, cumva să vă folosiți gândirea, să vă folosiți mintea, inteligența înainte de a alege o opțiune sau alta. Cum de asemenea e un, cum să spun eu, bine ar fi în această perioadă și ar fi în interesul vostru să nu prea faceți speculații, fără să știți informații solide. De asemenea, depinde tot de voi, dacă vreți să aveți bani ușor câștigați sau mai greu câștigați. Deci trebuie să vă puneți la treabă mintea, dragilor, pentru că voi sunteți o zodie de aer și zodiile de aer, în general, sunt foarte raționale și foarte logice. E momentul în care să vă puneți mintea la contribuție. De asemenea, ce poate să mai depindă de voi sau unde ați putea voi să dețineți controlul vis-a-vis de perechea voastră, cât timp petreceți cu perechea voastră, depinde de voi. La voi este controlul, dacă petreceți mai mult timp sau mai puțin timp. O altă chestie interesantă ar fi, nu știu, poate pe partea asta a celor care sunt singuri. Depinde de voi. Vă faceți timp să vă căutați pe cineva sau nu? Atât de simplu. Deci, un lucru pe care unde voi puteți deține controlul. În schimb, unde nu puteți voi să dețineți controlul sau ce vine în viața voastră și voi totuși nu aveți așa mare putere de a schimba ceva. În primă fază, dragilor, noi începuturi vor veni în viața voastră. În mare parte este adevărat, pe partea asta sentimentală că e un as de cupe. Dar, în special, lucruri noi care vin. Lucruri noi sau renoiri de lucruri mai vechi, dar care apar în viața voastră, pe care nu le puteți opri, dar depinde foarte mult de voi cum veți gestiona aceste reînnoiri, reînceputuri sau aceste noi începuturi. Bun, haideți să vedem acum și ce date importante vin pentru voi, dragilor, din balanță. Date importante pentru dragii mei din balanță în luna lui noiembrie. Opa. Și avem ceva legat cu luna aprilie. Cu luna aprilie acestui an. De ce spun acestui an? Pentru că în acest pachet de cărți am și aprilie anul viitor. Deci este legat de ceva din această lună, aprilie din acest an. Avem ziua 4 sau ziua 8, care ne vorbește de ceva legat de justiție. Ceva, orică s-a întâmplat și pe data de 4 sau data de 8, într-un fel sau altul, voi veți primi un răspuns sau se va afla un adevăr sau se va rezolva ceva, nu știu, un răspuns, ceva veți avea cu această dată. Dar cumva are legătură cu luna lui aprilie. Acum mergem mai departe și haideți să vedem ce caracteristici de persoane, cu ce persoane veți interacționa voi în această lună și cum le puteți recunoaște. Înainte foloseam literele, acum am achiziționat acest pachet nou de cărți pentru că trebuie să mergem înainte, nu? Ne reînnoim, ca să zic așa, da? Și haideți să vedem ce personaje pot avea o anumită importanță pentru voi în luna lui noiembrie. Și avem cineva ceacâr, cineva care are un mix de culori la ochi. Posibil să aibă un ochi albastru, unul verde sau unul căprui și celălalt poate 3 sferturi verde și un pic căprui. Deci ceva de genul ăsta, cred că ați ceacâr, așa se spune, cel puțin așa se spune. Eu când eram în București și eram mică, sora mea era ceacâră pentru că avea un ochi albastru și celălalt era decât 3 sferturi albastru, un sfert era căprui.
De asemenea, un personaj care poate să aibă legătură cu țările astea latino, vorbim de America de Sud sau Spania, sau care are o atitudine așa hispanică, latină, da? Și un comportament așa mai dezvolt, pentru că toate aceste, cum să zic eu, acest gen de oameni sunt foarte vivaci, le place să trăiască viața la maxim, sunt foarte nebunatici așa. Eu îi cunosc și stau cu ei aici de 20 ceva de ani și trebuie să vă zic că pentru ei viața trebuie trăită la maxim. Mai avem pe cineva cu fața rotundă și posibil ori să-i placă să-și pună mereu ceva în păr, o energie feminină, ori pur și simplu, nu știu, părul alb sau blond, dar nu cineva în vârstă. Ei, și mai avem aici pe cineva care are o cicatrice pe față. Că acum poate să fie afroamerican, poate, dar nu e obligatoriu. Dar este cineva care are o cicatrice pe față. Mai avem pe cineva care e așa, poate să se ocupe și cu științele astea oculte, de ce nu? Poate tot cu tarot, poate tot cu temir ce ține de artele astea oculte. Sau poate să fie cineva așa căreia îi plac foarte mult, de exemplu îi place Halloween-ul. Da? Și de câte ori are ocazie, ea poate se și costumează, poate se și îmbracă. Mai avem pe cineva care are părul în valuri, așa, nu e nici creț, dar nici foarte tare ondulat, e un pic așa mai, un pic în valuri, așa, și căreia probabil că îi place să poarte în permanență ceva pe cap. Și uite, mai avem pe cineva care are niște obiceiuri un pic nocive, un pic mai nocive, poate că fumează, bea sau, nu știu, consumă și alte substanțe. Este cineva care totuși nu prea are grijă, se pare, de sănătatea sa. Cum avem, desigur, și pe cineva care, aici, sigur, e o energie masculină, care are păr facial. Asta ce înseamnă? Nu se bărbărește pe de-a întregul, da? Își lasă așa decât o barbă superficială, ca să zicem așa. Bun, dragilor, haideți să vedem acum și ce mesaj au îngerii pentru voi, pentru această lună noiembrie. Care este mesajul, dragilor, din Balanță? Un mesaj important pentru dragii mei din Balanță și avem Apofilita. Apofilita care vorbește despre un ajutor care crește și spune așa: încearcă să te centrezi pe ceea ce este pozitiv și să fii disponibil să primești ajutor, să nu-l refuzi. Pentru că asta te va deschide sau îți va deschide poarta către abundență, atât sub forma de ajutor, cum și sub forma de șanse, de oportunități bune care pot apărea în viața ta. Este de fapt ideea de a nu te mai gândi la lucruri negative, gândește-te la ceea ce este pozitiv și fii dispus să primești. Nu ne cade niciun rang. Dacă cineva chiar vrea să ne ajute, să-i acceptăm ajutorul. De ce? În felul ăsta ți se vor deschide porți. În felul ăsta vor începe să apară și șanse, oportunități benefice pentru voi. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru lectura generală a lunii noiembrie. Noi oricum o să ne mai revedem pentru lecturile săptămânale ale acestei luni. Dar până atunci eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, distribuiri, comentariile frumoase pe care le primesc de la voi. Sunteți minunați. Invit pe toți ceilalți care n-au făcut-o, care nu v-ați abonat. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, vă rog din suflet, nu-mi lăsați tot felul de porcării de mesaje că sunt într-un fel și că sunt în alt fel. Nu v-a plăcut, nu e niciun fel de problemă. Eu fac apelul pentru cei care le-au plăcut această lectură, care au rezonat poate cu ea, care poate merg pe aceeași lungime de undă cu mine și cu felul meu în care eu fac aceste lecturi. Pentru aceștia, dragii mei, pentru aceștia fac această invitație de a se abona, că este gratuit. Restul care nu rezonați sau care aveți o problemă cu mine, vă rog eu frumos, nu mai îmi dați mesaje, că i-am înnebunit și eu pe ăștia de la YouTube.
Nu e bine să facem amenințări, nu e bine să jignim, nu avem voie. Deci eu nu am voie să fac lucrul ăsta. De ce ați avea voi cei care aveți o problemă cu mine? Da? Haideți să ne înțelegem omenește și să nu mai încercăm să ne facem rău unii altora, pentru că e deja prea multă răutate în lumea asta. Bun, revenind, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, un noiembrie de poveste, un noiembrie pe sufletul și inimile voastre și din partea mea multă energie pozitivă și numai bine. Așa că, până la următoarea revedere, să fiți iubiți, dragilor!